undeva la 70-70% pentru catalani. Iată însă acum o pasă senzațională, Andres Iniesta și este gol! Gol marchează Pedrito, 3-0, Barcelona-Malaga, minutul 36. Nu a reușit Andres Iniesta, dubla vine însă din spate Pedro și face 3-0. Atunci când joacă împotriva Barcelonei, antrenorii echipelor adverse trebuie să lucreze în primul rând la psihicul jucătorilor, să-i facă să înțeleagă că șansele sunt mici. Excelentă pasă dată de Messi pentru doua pasă Iniesta. De gol. Iniesta, la fel ca la golul pe care l-a marcat în minutul 8, vine de pe zonă liberă, fără marcaj. Exact ce spunea, e imposibil practic de prevăzut ceva în jocul Barcelonei. Pedro are și el destule 10 goluri.